Bună ziua, dragii mei! Suntem în București, la Ateneul Român, de unde vom pleca într-o căutare de comori arhitecturale la îndemnul celor care ne-au recomandat să facem acest lucru și în Constanța. Deoarece experiența a fost plăcută și am aflat lucruri noi în Constanța, am decis să participăm și la această căutare de comori arhitecturale din București. Să vedem ce vom descoperi. Deocamdată plecarea este de la Ateneu, o clădire impunătoare, plină de cultură și semnificații, și sperăm să descoperim lucruri interesante. Vă aștept alături de noi. Ateneul ne duce către Palatul Regal și către o statuie pe care o vedem în plan depărtat, de la care trebuie să privim și să găsim trei inițiale ale unor scriitori români, din ale căror nume trebuie să facem un cod pentru a trece mai departe. În față avem și fostul comitet central, pe care toți îl rememorează ca fiind zona în care lucra dictatorul Ceaușescu și de la balconul căruia a vorbit în 89, iar apoi de pe acea clădire a fugit cu elicopterul. Probabil că vom ajunge și acolo, în zona în care teoretic a început Revoluția Română. Statuia lui Iuliu Maniu și piața Revoluției din București. Acum se vede mai bine clădirea fostului comitet central în care lucra Ceaușescu, balconul de la comitetul central și clădirea de pe care a fugit în 22 decembrie cu elicopterul. Sunt și o parte de monumente făcute după acest eveniment. Palatul Telefonelor în față, Calea Victoriei.